astăzi este despre relații și este un subiect pe care mulți îl căutăm pentru că există multă confuzie despre ce înseamnă relații, despre cum să-ți aduci un partener în viața ta, despre cum să-ți armonizezi relația. Și relația ce înseamnă? Bună dimineața, mami! La tine se aude? Mama, alături de mine. Vă dați seama ce emoție? Mama, sora, iubitul. Da. Ce înseamnă relații? Relații înseamnă tot ce este în jurul nostru. Avem o relație inclusiv cu animalele, avem o relație cu oameni, avem o relație cu noi înșine, avem relații cu partenerul nostru. Și în acest subiect de relații mă regăsesc foarte mult, în special în partea de cum să-ți aduci în viața ta persoana potrivită ție, pentru că am experimentat foarte mult. Am trecut prin orice relații, așa cum ne doream cândva să avem o relație, să fim într-o relație, și m-am trezit că sunt nefericită, că sunt neîmplinită, că nu mă regăsesc în acea relație. Și atunci am făcut o pauză de 4 ani de zile în care am căutat să văd ce înseamnă o relație cu tine, în primul rând. De ce fugim de cele mai multe ori de singurătate? Pentru că acolo începe relația cu noi. Iar oamenilor le este frică să fie singuri pentru că ei încă nu au o relație cu ei înșiși. Și atunci, cum ai putea să ai o relație cu altcineva când tu nu ai o relație cu tine însuți? Astăzi suntem la episodul numărul 5. Pentru cei care au venit pe parcursul cursului nostru, să știți că aceste episoade au legătură unele cu celelalte, pentru că totul a pornit de la dorințe împlinite. Și dacă alegi doar să lucrezi pe episodul de astăzi, este ok. Dar dacă dorințele tale sunt mai mari și îți dorești să obții mai mult, atunci recomandăm să te întorci la episodul numărul 1, să îl găsești pe YouTube, îl găsești pe Facebook, pe Instagram, ca să-ți dai seama cum poți să ajungi astăzi la capitolul relații. Am vorbit acolo în celelalte episoade despre cunoștință, am vorbit despre iertare, am vorbit despre lista de valori. Pentru că în momentul în care tu îți dai voie să fii cu tine, să te întorci la o relație cu tine, tu începi să te cunoști pe tine. Și o să-ți dai seama că dacă relațiile de până acum nu au funcționat pentru că tu nu ai avut lista ta de valori, și anume cine ești tu. Ce anume poți să oferi într-o relație, ce anume poți să accepti într-o relație. Pentru că suntem diferiți. Noi înșine suntem diferiți. Dacă stai să-ți faci o analiză a corpului în fața oglinzii, o să vezi, pornind de la față, că partea stângă este diferită de partea dreaptă. Că piciorul stâng poate este mai mic decât piciorul drept. Noi suntem două jumătăți. În momentul în care mai vine și un partener, vă dați seama, în viața noastră, și el este diferit de noi. Cum poți face ca relația să funcționeze? Este ca tu să știi cât mai multe lucruri despre tine. Ce anume te face pe tine să poți să faci față unei relații. Pentru că orice relație este o reală provocare până ajungi să înțelegi, să simți că este o binecuvântare. De ce este o binecuvântare? Pentru că partenerul este oglinda noastră. El ne arată nouă cine suntem, ne arată acea față a monedei pe care noi nu vrem să o vedem. Atunci când persoana de lângă tine simți că te rănește, este de fapt o rană mai veche în interiorul tău. Este acel lucru care este nevindecat și poate doar printr-un singur cuvânt, la tine s-a produs dintr-o dată o mare problemă. Însă ea a fost acolo, doar că el îți arată că încă este acolo și că este timpul să o transformi. Cum? Prin simplu fapt că o conștientizezi. M-a rănit că ieri ai făcut ceva anume. Ok, de ce te-a rănit acel lucru? Asta înseamnă că tu ai acolo o suferință. Poți să comunici partenerului tău acel lucru, însă apoi întoarce-te la tine și vezi ce anume din ce a făcut el a deranjat. În momentul în care tu îți faci lista de valori și tu știi exact cine ești și ce vrei de la viață, partenerul vine pe acea vibrație și pe acea energie. În momentul în care tu nu știi ce vrei,
o să vină oricine în viața ta. Poate să fie el și suflet pereche că nu o să-l vezi, pentru că tu nu ești deschisă, pentru că tu nu știi de fapt cine ești. Însă în momentul în care tu ai lista ta cu propriile tale valori, vei deschide foarte bine ochii. Ce înseamnă asta? Eu, până să-mi întâlnesc actualul partener, mă săturasem să vină către mine persoane cu care nu rezonam. Și îmi spuneam la un moment dat, dar chiar s-a terminat lumea, bărbați buni nu mai găsesc, până când mi-am dat seama că era o credință, era o convingere. Cum că după o anumită vârstă nu mai ești chiar atât de bună să-ți găsești persoana potrivită, că totul pornește cu tinerețea. Ei, vreau să vă spun că este un mit. Pentru că eu trăiesc ceea ce nu am trăit niciodată în actuala relație. În momentul în care mi-am făcut lista de valori, în momentul în care am știut clar cine sunt și ce vreau, mi-am pus poate și cele mai nebunești dorințe pe hârtie, eu am atras acel ceva. Pentru că noi atragem totul pe măsura energiei și vibrației noastre. Așa că m-am așezat frumos pe o pătură în parc și mi-am așternut pe hârtie toate acele lucruri pe care eu le vroiam de la partenerul meu. Însă pentru a putea face acest lucru, mai întâi mi-am făcut o listă cu cine sunt eu ca femeie, ce reprezintă femeia și ce reprezintă bărbatul pentru mine. Și a fost foarte interesant pentru că în bărbat vedeam un pericol. În bărbat vedeam tot ceea ce nu trăiesc astăzi. Vedeam acea parte care te oprește din evoluție, vedeam obstacole, vedeam foarte multe piedici. Și atunci cum puteam să atrag o relație frumoasă atâta timp cât eu respingeam energia bărbatului? Teama de a fi singură, normal că mă îndemna să fiu în relații, pentru că eram în acel program colectiv în care este musai să fii într-o relație. Însă fericirea noastră contează. Ceea ce simțim noi contează, ceea ce simte celălalt contează, pentru că dacă tu nu ești fericit, nici celălalt nu este fericit. N-ai cum să faci fericit pe nimeni. În momentul în care mi-am dat seama în câte programe de respingere a energiei masculine eram, am început să transform aceste lucruri și să le transform în partea frumoasă. Și anume, bărbatul este grijuliu. Bărbatul este acea persoană care te va proteja, care te va face să te simți în siguranță. Bărbatul nu este neapărat gustul tortului, însă da, tortul este bun cu și fără cireașă, însă în momentul în care pui și ornamentul, pui cireașa, atunci parcă totul are o formă completă. Înainte de a ajunge la a trăi o relație, este important ca tu să ajungi la forma ta completă. Tu ești, tu existi cu sau fără el. Însă în momentul în care tu știi cine ești, îi dai voie să vină în viața ta și să te lași condusă de bărbat, în cazul în care suntem femei. În cazul în care suntem bărbați, pentru că avem și bărbați alături de noi, pur și simplu dă-ți voie să vină acea energie feminină care te va ghida către propriul tău succes. Pentru că succesul unui bărbat în societate este dat de energia femeii. Dacă nu ai bani, dacă nu ai ajuns acolo unde ți-ai dorit, atunci uită-te cu ce femeie te-ai însoțit. Pentru că rezultatul unui bărbat este dat de energia femeii. Așa că pentru bărbați am o recomandare: căutați-vă femeia care este corectă din punct de vedere energetic. Iar pentru doamne, recomandarea mea este să se întoarcă mai mult către ele, să aibă mai multă grijă față de ele, mai mult alint și să-și dea valoare. Pentru că cu toții ne dorim să avem lângă noi oameni de valoare, iar dacă tu nu-ți dai valoare, cum mai vrea să fii apreciat de cel de lângă tine? El este oglinda. El va vedea întotdeauna ceea ce vezi tu în tine. Dacă tu spui că nu ești bună, ghiși ce? Și el va vedea același lucru. Dacă tu spui că ești grasă, și el va vedea același lucru. Și atunci, legea atracției funcționează cum? Pe respingere. Vei atrage acei bărbați care și ei se consideră grași, și ei se consideră urâți, și ei se consideră lipsiți de încredere. Și la un moment dat, stai, băi, eu nu sunt fericită în relație, ce se întâmplă? Da, dacă tu chiar vrei să ai partenerul potrivit ție, dă-ți voie să te cunoști pe tine, cine ești tu cu tine, după care așterne pe hârtie ceea ce vrei de partenerul potrivit. Și am să vă spun câteva lucruri din lista mea
legată de ce am atras în viața mea și am fost foarte uimită ca și la din 3 întâlniri să-mi dau seama că am atras lângă mine exact ceea ce scrisesem pe acea listă. Și eu am avut tot timpul o dorință din filme, nici nu știu de unde, și anume ca partenerul meu să-mi deschidă portiera la mașină. Și nu doar atunci când mă cunoaște, atunci când mă întâlnește, pentru că este ușor să faci acest gest controlat. Vreau să fie din educație. Nu pentru că n-aș ști sau n-aș putea să-mi deschid portiera la mașină, însă arată o mai mare apreciere și un mai mare respect față de tine și față de el însuși. Nu înseamnă că sunt handicapată și că nu știu. Nu. Însă el se va simți mult mai bine să știe că are oportunitatea să facă acest lucru. Așa că mi-am scris această dorință pe hârtie. Prietena cu care eram atunci, de ne scriam amândouă pe hârtie, a zâmbit. Mi-a zis, serios? Și am spus, da, este ceva ce îmi doresc de mică. Bineînțeles că asta am găsit, un partener care îmi deschide portiera continuu. Câteodată, când mai suntem în grabă și sunt îmbrăcată în training, îi spun, hai că deschid eu de data asta pentru că ne grăbim sau pentru că avem bagaje. Însă da, în 99% din cazuri, el coboară din mașină și eu aștept ca el să-mi deschidă portiera. Mi-am trecut acolo în agenda cum că îl vreau să fie deschis la dezvoltare personală, la dezvoltare spirituală. Erau lucruri care contau pentru mine pentru a nu avea blocaj în evoluție. Bineînțeles că atunci când l-am întâlnit a fost ca și o negociere pentru că era foarte important pe cine primesc în viața mea. Este important pentru fiecare cui deschidem ușa. Iar aici aș vrea să fac o paranteză, special pentru femei. Pentru că, dragilor, aveți cel mai frumos bagaj, și anume feminitatea, frumusețea, energia sexuală. Bărbații nu au energia creatoare. Ei o primesc de la noi prin relația sexuală. Ei nu au capacitatea de a se încărca energetic de la cele 4 elemente ale naturii. Noi ne producem energia, ei doar o primesc de la noi prin relațiile sexuale. Așa că îți cer astăzi să încerci să te apreciezi mai mult, să vezi cui te dăruiești. Și cui te dăruiești din prima, pentru că trăim un modernism în care ne grăbim să ne înfructăm din relația sexuală, fără să ne gândim la consecințe. Instinctul animalic există și te trezești la un moment dat într-o relație că ești nefericit doar pentru simplu fapt că a fost atracția carnală, pentru că ai văzut anumite lucruri doar la suprafață. La început toți arătăm ceea ce este mai frumos din noi. De ce? Pentru că am fost construiți, știm să ne vindem și este normal și natural să ne vindem. Însă este foarte important să fii atent la detalii. Pentru că detaliile fac diferența. Atunci când tu te duci mai întâi cu partea sexuală, detaliile nu le mai observi și le vezi după 1 an, după 2 ani, după 3 ani de relație, când chimic, chiar este, oameni de știință o descriu, când s-a consumat acea parte erotică chimică și rămâi tu și rămâne el și apoi spui s-a schimbat. Nu s-a schimbat, el a fost mereu același. Însă tu nu ai fost acolo să vezi, să observi. Am trăit o relație în violență și asta pentru că nu am fost atentă la detalii. În momentul în care am auzit povești sau am văzut anumite scene mai agresive, mi-am spus, mie nu mi se poate întâmpla. Ghiși ce? După 3 ani s-a întâmplat. Și era un moment în care îmi era greu să mai dau înapoi. Însă când îți iei înapoi puterea, în momentul în care îți dai seama de valoarea ta, da, ai oricând puterea să te retragi și să te încurajezi să o iei de la capăt. Pentru că niciodată nu este prea târziu. Eu mă bucur astăzi de o relație cum nu am avut în viața mea, mă bucur de o relație mult mai înțeleaptă, de o relație în grijă și responsabilitate, în care comunicăm totul. Iar aici vine unul dintre secretele care fac ca o relație să funcționeze. Nu este doar despre a avea un partener în viața ta, pentru că aia este prima etapă. L-am adus. Este suficient? Nu. O relație de acolo începe să se construiască. După ce l-ai adus, acolo începe munca ambilor parteneri
Pentru că nu mai este vorba doar despre tine, este vorba și despre el. Și fiecare face loc în viața lui celuilalt. Și cu toții avem bagajul nostru, care este emoțional, care este încărcat, cu experiențe mai frumoase sau mai puțin plăcute, cu obiceiuri, acele obiceiuri care ne fac pe noi să stăm tot acolo în zona de confort. În momentul în care vine un partener, este normal să schimbe totul. Aud din ce în ce mai mult femei care spun de când sunt singură sunt mult mai creativă, când sunt în relație sunt mai puțin creativă. Iar pentru acele femei am un răspuns. Creativitatea nu este a femeii, este a bărbatului, este energie masculină. Tu, ca femeie, ai doar energie creatoare. În momentul în care tu ești mai creativă când ești singură, este normal pentru că ești singură și suplinești acea energie masculină. Dar în momentul în care tu ești într-o relație, lucrurile se schimbă. Îi dai lui energia ta creatoare ca el să fie creativ. Tu doar dă-ți voie să-ți manifesti energia creatoare. Și este normal ca viața ta să se schimbe pentru că dai deja din timpul tău unui om drag. Și acum o să vorbesc un pic despre relațiile în momentul în care deja sunt construite, pentru că am întâlnit întrebări atât pe grup cât și prin telefon legat de femei sau bărbați care sunt deja în relații. Și acolo, într-adevăr, este un pic mai dureros când deja ești după 5 ani, 10 ani, 15 ani, iar tu ai început să faci niște conștientizări pe care partenerul, să spunem că nu le urmează sau nu are aceleași conștientizări ca tine. Dragi doamne, noi avem tendința să schimbăm bărbații. Pentru că avem putere, însă caracterul nu se schimbă niciodată. Și așa cum spunea Gandhi, singurul om pe care îl poți schimba ești tu. Odată ce te schimbi pe tine, începi să schimbi lumea. Pentru acele femei care sunt în relații și simt că au nevoie să o îmbunătățească, recomandarea mea este să te întorci la tine, să lucrezi tu cu tine. Și dacă bărbatul de lângă tine îți pune piedici, este teamă de evoluția ta, de fapt, piedicile ți le pui tot tu. Prin faptul că nu ești încă pregătită, prin faptul că îți este încă teamă că dacă tu te schimbi, s-ar putea să-l pierzi pe el. Da, ne sabotăm singuri. Bărbații se schimbă când vor ei. Și ei se vor schimba în funcție de energia ta. Sunt acei bărbați care au primit o educație frumoasă de acasă, felicitări acelor mame, pentru că educația vine cu mama, da? Pragmatismul vine cu tatăl și da, tatăl trebuie să învețe pe băiat cum se fac banii. Femeia, în schimb, este cea care dă educație copilului, fetei sau băiatului. Acel băiat devine un adult. A primit o educație și ai șansa să întâlnești un om cu educație, înseamnă că ești pe aceeași frecvență cu el. Însă dacă este fără educație și ai apucat să te îndrăgostești, să fii cu el, iar acum te-ai trezit că îți dorești mai mult, prin schimbarea ta se schimbă și el. Într-adevăr, sunt relații care la un moment dat se rup, se destramă. Asta pentru că, de cele mai multe ori, noi femeile nu mai dăm acea energie bărbatului prin care să se hrănească. Și noi ajungem să cunoaștem mai mult decât ei și prin a opri viața sexuală, prin a-i pedepsi, oprim și evoluția lor. Ne dorim ca ei să citească. Da, și eu îmi doresc ca partenerul meu să citească mai mult. Însă, de multe ori ei sunt auditivi. Ei nu sunt vizuali ca noi. Și atunci poate au nevoie să asculte mai mult decât să citească mai mult. Și aici vine partea de comunicare în relație, care este cea mai mare provocare, pentru că noi nu am fost învățați nici la școală, nici în viață cum să comunicăm. Și noi comunicăm pe reacții, suntem reactivi. Mi-a zis să-i zic, mi-a zis să-i zic și mutăm mingea, ca la tenis, de la unul la celălalt. Și în special prin reproșuri și acuzații. Nu înseamnă că eu nu am momente în care intru în aceeași energie, însă mă întorc repede la ceea ce am învățat. Iubitul meu confirmă cum e cu mingea de tenis. Însă, da, mă întorc la mine și văd ce mi-a arătat mie acel lucru. După care vin și spun iubitului meu, wow, îți aduce aminte când
tu mi-ai spus acel lucru și pe mine m-a deranjat. Uite, vine din copilărie, am descoperit și am găsit exact momentul. Wow, sunt încă în acea energie infantilă a copilului. Da? Deci este efectiv momentul în care te întorci tu la tine cu tine. Pentru că toată lumea ne este oglindă. Același lucru se aplică și în relațiile cu partenerii, cu oamenii de lângă noi. Ne dorim să schimbăm pe toată lumea. Așa este, vrem ca tot să fie la nivelul nostru, însă nu este posibil. Fiecare are modul lui de evoluție. Și există foarte multe cărți legate de comunicare. Una dintre cărțile pe care eu vi le recomand este aceasta al lui Allen Pease, Abilități de comunicare, în care îți deschide ochii și îți arată cât suntem de diferiți. Pentru că noi suntem construiți din experiențele proprii sau din convingerile proprii, iar ceea ce înseamnă pentru mine, să spunem că a citi o carte pentru mine este educativ, însă să spunem că pentru iubitul meu a citi o carte despre relații nu este educativ. Pentru că el, să spunem, asta este un exemplu, dar nu este real, el crede în educație și prin cărți și prin filme, însă e vorba de convingerile fiecăruia, fiecare are dreptate. Cum poți, în schimb, dacă tu chiar vrei ca partenerul tău să citească o carte, poți doar să vorbești despre beneficii. Simt că relația noastră s-ar îmbunătăți. Pentru că de multe ori partenerul nu primește de la noi. Chiar și frații și surorile. Am avut niște trăiri cu sora mea, îi spuneam multe lucruri, simțeam că sunt de valoare și la momentul respectiv, pentru că normal că ea nu era pregătită să primească acele lucruri sau să și le recunoască, le respingea. După care, după o anumită etapă, venea și îmi spunea aceleași lucruri pe care le spusese altcineva. Iar eu mă supăram. Dar și eu ți-am spus lucrul acesta. Pe parcurs însă am învățat. Atunci a fost momentul ca ea să conștientizeze, să afle informația. Și o să vă mai recomand o carte astăzi. Astăzi am pus lângă mine niște cărți. O carte legată de iubirea în cuplu, cele 5 limbaje ale iubirii. În momentul în care am citit această carte, mi-am dat seama că am primit iubire toată viața mea, însă nu a fost acea formă de iubire pe care eu o doream. Și pentru mine a fi iubită însemna a acorda atenție atunci când își cer, comunicăm, bineînțeles, însă este important să-mi acorzi atenție. Asta era tehnica mea de iubire. Și am crescut fiind iubită de părinți, însă nesimțindu-mă iubită de părinți, tocmai pentru că erau 3 copii, pentru că aveau un serviciu de 14-15 ore de muncă și ei nu puteau să-mi acorde atenție. Și am crescut în energia de victimă, în care spuneam că eu sunt a nimănui, eu sunt singură și nu sunt iubită. Însă modul de iubire al mamei mele era prin a ne pune totul pe masă, a ne simți că suntem sănătoși și în siguranță. Deci da, a fost iubire, doar că nu a fost pe modelul meu de iubire. Iar acum când mama, pentru că în momentul în care eu m-am transformat, ce s-a transformat? Mediul înconjurător. Pornim cu sora mea, pornim cu mama mea, iar acum când mama mea îmi spune la telefon te iubesc, parcă uneori sunt și eu uimită. Da? Este atenția ei pe care mi-a dat, pentru că știe cât de mult contează aceste cuvinte pentru mine. Iar această carte, cele 5 limbaje ale iubirii, cred că ar trebui să fie în biblioteca fiecăruia. Mi-a spus Alina, dacă este acum aici cu noi, că a apărut și o ediție specială pentru bărbați și chiar căutam ieri câteva cărți pe un anumit site și am văzut și o ediție pentru copii. Deci dacă aveți copii, chiar au făcut și o ediție pentru copii. De ce? Pentru că e foarte importantă comunicarea cu copiii, pentru că și copilul de astăzi devine adultul de mâine, care dacă nu știe să comunice astăzi, nu va ști să comunice mâine. Deci, apropo de relații, comunicare și mai este încă un lucru foarte important, apreciere. Și am o întrebare pentru tine, cel care ești în relație. Când ei da recunoaștere ultima oară partenerului tău? Este și o vorbă, că oamenii vor bani și îi muncesc și fac totul pentru bani, însă sunt capabili să moară pentru recunoaștere. Trăim cu toții pentru recunoaștere și imaginează-ți acum că cineva îți mulțumește ție și îți spune cuvinte frumoase, elogii. Cum te simți? Despre asta este vorba și în relație.
apreciază pe celălalt și dă-i recunoașterea. Nu o face doar în interiorul tău, pentru că el nu va ști niciodată ce e în mintea ta și ce este în sufletul tău. Exprimă-ți recunoașterea. Găsește-ți acele cuvinte care te reprezintă, acele cuvinte care pot transmite informația ta către el. Că ești recunoscătoare, că îl apreciezi. Și credeți-mă, doamnelor, că bărbații au mare nevoie de acest lucru. Ei au nevoie uneori de energia noastră de mamă, pentru că le dă putere. Le dă putere să meargă mai departe, le dă putere să facă mai multe lucruri pentru femeia care ești. Și începe de astăzi să cauți acea apreciere pentru partenerul tău. Și noi, femeile, ne dorim aprecieri, domnilor. Ne place să ne spuneți că suntem frumoase. Ne place să ne spuneți că suntem iubite, că suntem sexy, da? Că suntem inteligente, căutăm și inteligența și o vrem. Că suntem bune gospodine, că mâncarea noastră este bună, chiar dacă poate nu este așa cum ar fi făcut-o mama ta. Însă, momentul în care femeia a făcut mâncare, i-a pus dragoste, a pus iubire. Este cea mai bună mâncare pe care tu poți să o mănânci, pentru că este făcută cu iubire. Eu obișnuiesc să-i spun iubitul meu, ieri am gătit toată ziua și mi-a fost așa de dor și mereu îi spun, mâncarea mea n-are cum să fie, este cea mai bună dintre toate, pentru că întotdeauna când gătesc cu iubire. Nu gătesc când trebuie, din nevoie, ci gătesc pentru că atunci simt. Și este pusă dragoste acolo în mâncarea mea. Nu contează că este doar o supă. Da, este dragoste și atunci cantitatea emoțională care este de iubire. Și te vei simți mult mai relaxat și mult mai bine și mult mai iubit în momentul în care tu mănânci mâncare gătită de femeia ta, dar nu din nevoie, da? Ci din acea împărtășire a iubirii. De multe ori noi femeile ne împărtășim iubirea prin gătit, prin curățenie, prin alte lucruri. Vă las astăzi cu aceste două lucruri legate de cum să ne îmbunătățim relația și anume pornește cu aprecierea și comunicarea și un alt lucru foarte important este ascultarea. Ascultă-l pe celălalt, ascultă-i plângerile, pentru că prin ascultare o să vedeți și o să aflați de multe ori adevărul. Pentru că adevărul din spatele unei plângeri nu este de fapt cel pe care ți-l spune. Este altceva în spate. Însă dacă ești dispus deschis să asculți real, vei afla de fapt care este problema. Avem aici și o întrebare. Ce facem când bărbatul are impresia că suntem inima lui, nu iubita lui? Mama lui. Da. Intrăm pe un câmp un pic mai complicat. Momentul în care crede că ești mama, aici vine sacrificiul pe care tu ca femeie l-ai făcut. Și te felicit că ți-ai dat voie să pui această întrebare. Este copilul care încă duce dorul mamei. Sunt două lucruri aici. Ori duce dorul mamei, ori a trăit foarte mult conectat la mamă. Este momentul maturizării și îți recomand să revii tu ca femeie, să ieși din acel rol de gospodină și de mamă și să revii la rolul tău de iubită. Să poți să pui piciorul în prag uneori, să fii cuceritoare, să îl lași pe el să rezolve lucrurile, să te retragi, să spui uneori că nu poți. Și te încurajez să-mi dai un telefon sau să-mi scrii în privat ca să ne auzim telefonic, ca să putem vorbi mai mult despre acest aspect, ca să pot să-ți dau o opinie mult mai la subiect. Sunt multe lucruri legate acolo de rolul de mamă în relație, pe acela îl manifestăm doar din când în când, însă nu întotdeauna. Rolul de mamă se manifestă atunci când bărbații sunt la greu și au nevoie și ei să fie iubiți, să simtă atenție, gingășie. Întotdeauna mama a fost protecție. Însă dacă rolul de mamă se manifestă în tot ce înseamnă familie și gospodărie, acolo vorbim de cât de mult se manifestă energia masculină și feminină în casă, în familie și cât de conectat este el la energia mamei sale. Deci te încurajez să-mi scrii ca să putem vorbi mult mai la subiect despre acest lucru și să ne auzim ulterior și telefonic. Însă da, nu este ok, ci are legătură și cu aprecierea noastră față de noi. De multe ori, și am greșit și eu, de aceea am ajuns acum să fac aceste cursuri de feminitate. Chiar în cursul de feminitate descoperiți cele 4 roluri ale femeii și cum puteți să le
faceți în familie ca voi să aveți o relație mult mai împlinită și să puteți să vă găsiți voi împlinirea de sine. Și am făcut și aceste greșeli în care m-am dus în rolul de mamă, deși nici nu știam ce înseamnă să fii mamă, pentru că eu nu am copii și nu am avut niciodată, însă era doar din sacrificiu și din a arăta nevoia și dependența. Prin rolul meu de mamă, de fapt, vroiam să creez dependența partenerului de mine, să-i arăt cât de bună sunt și că fără mine nu se poate descurca. De aceea spun, Leonid, că aș prefera să mă sun ca să stăm de vorbă în detaliu, să vedem exact care este programul care se manifestă acolo. De multe ori nu ne dăm seama că ne creăm și o competiție și dacă ai găsit și bărbatul potrivit, ghiși ce, tu o să le faci pe toate și el nu va mai face nimic niciodată și va aștepta tot timpul soluțiile de la tine. Este foarte frumos că tu ca femeie poți și știi să le faci pe toate, însă în momentul în care i arăți soțului că tu chiar poți să le faci pe toate, s-a terminat cu relația de familie. Dragii mei, am stat mai mult decât de obicei, este subiectul meu preferat, cel de relații. Aș simt să împărtășesc de multe ori mai mult decât timpul acordat, pentru că știu prin câte am trecut și știu cât de greu este să ajungi acolo, însă în momentul în care îți dai voie și afli informația, devine totul foarte ușor. Însă de la a ști informația până la a face, vă rog să treceți la acțiune. Pentru cei care ați venit pe parcurs, recapitulez, întoarceți-vă la primele episoade, luați-le pe toate în ordine și dați-vă voie să faceți acele exerciții și teme, pentru că la final, noi închidem pe 25 decembrie, o să vezi pas cu pas că rezultatele apar. Dacă nu le vezi astăzi, le vezi mâine. Dacă nu le vezi mâine, le vezi poimâine. Dacă nu le vezi după finalul cursului, le vei vedea în timp. Nici lumea nu s-a construit într-o zi sau într-o secundă. A fost nevoie de 7 zile, de o săptămână. Ne vedem miercuri, cred că miercuri este următoarea zi, cu un alt subiect incendiar, pentru a ține mereu contactul cu noi și pentru că noi aducem subiecte incendiare pentru voi. Asigurați-vă că ați dat subscribe la YouTube, că sunteți pe ambele canale, pentru că am avut și surpriză data trecută să nu funcționeze live-ul pe Instagram și apoi am înțeles de ce, s-a făcut un update și 2 zile nu ne-a funcționat Instagramul. Deci, sfatul meu pentru tine este să treci la acțiune. Fii, cunoaște-te pe tine, vezi cine vrei să fii și treci la acțiune. Pentru că fără acțiune nu ajungem la rezultat. Să aveți o duminică binecuvântată și ne vedem miercuri de dimineață la ora 10.